Salut! Primul tutorial pentru mecanică de la echipa Heart of Robots. Pentru acest videoclip am de gând să vă arăt câteva componente hardware simple de bază și câteva instrumente des folosite în FTC. Să începem cu șuruburile. Avem aici diverse șuruburi cu diverse capete. În primul rând se distinge diametrul. Acesta este un șurub de M3. Voi demonstra faptul ăsta. Are 2,4 în exterior. Și acesta este unul de M4, deci are 3,3. Se observă faptul că sunt diverse capete. Acesta este un capăt drept la care se folosește șurubelnița dreaptă. Acesta este un cap Phillips sau în cruce. Se folosește șurubelnița respectivă în cruce. Acesta este un șurub destul de special și des folosit în FTC. E un șurub țară, se găsește pe site-ul Misumi. De obicei se folosește pentru șine liniare, tot de la Misumi, SAR 230-240. Este foarte bun pentru că are capătul tip M3 și este un capăt înnecat, dar diametrul este de M4. Apoi, este o diferență între șuruburile de la GoBuild. Acesta este un socket head și acesta este un button head. Sunt folosite alternativ. Ideea principală este că diferă capul. Capul este unul hexagonal. La acesta se folosește hexagonul de 3. Deci puteți vedea că diametrul este de 3. În timp ce la șurubul button head se folosește un imbus de diametru 2,5, după cum puteți vedea. Acesta este un lucru des greșit în FTC. Mulți spun la acest imbus de 4, doar pentru că se folosește pentru șuruburi cu diametrul filetului de 4 mm M4, dar imbusul acesta de 2,5 este folosit și la șuruburi de 3. Mergem mai departe la piulițe. Acestea se folosesc pentru a fixa șurubul și a fixa ceva între capătul de șurub și piuliță. Aceasta din dreapta este una cu nylon, este folosită pentru a reduce oscilațiile mecanice și pentru a nu permite șuruburile să se desfileteze în timp ce piulița aceasta este fără nylon, este simplă și intră în locul mult mai subțiri. Tișa filetată se găsește la Dedeman, aceasta este una de 4 mm, este folosită în cazul în care avem un șurub și lungimea lui nu este suficient de bună pentru aplicația pe care o avem. Cheia tubulară, găsită la GoBuild, sau cheia cu clichet, aceasta este combinată, are un clichet reversibil, deci funcționează într-o direcție și în cealaltă lasă dinții din interior să scape pentru a fi cât mai comod de folosit. Mai departe, multe instrumente pe care le folosim foarte des, cleștele electric. Aveți grijă să-l folosiți doar pentru treburi electrice, cum ar fi cabluri sau zip tie-uri, pentru că dinții aceștia sunt cei mai fragili. Cum puteți vedea aici, acesta nu mai are dinte, a fost folosit la o aplicație mecanică care a necesitat un cuplu mult prea mare. Pentru aceste treburi folosiți pleștii mai puternici sau patentul, unde nu trebuie tăiat. Acesta se poate folosi și pentru a înfileta piulițe, când nu aveți o cheie tubulară sau fixă. Ca și șurubelnițe, instrumente de înfiletat șuruburile, avem șurubelnița Phillips, șurubelnița dreaptă și încă o șurubelniță care are cap interschimbabil și aceasta are și clichet, tot reversibil. Mai departe, șublerul vă recomand să-l folosiți pentru că puteți lua dimensiuni foarte rapid, puteți verifica toleranțe la rulmenți, la șuruburi. Se folosește foarte simplu, are buton de on-off, distanța parcursă este scrisă aici și se poate reface poziția 0 pentru ce este necesar. Cutterul, foarte bun, foarte necesar în anumite situații. Penseta se folosește în general pentru ață, dar și pentru componente electrice sau aplicații unde este necesar o precizie foarte mare. Și pila, aceasta este una mică, de obicei se folosesc unele mai mari. Le puteți folosi pentru toleranțe la rulmenți, unde nu au venit plăcile tocmai perfecte, sau șuruburi. Mai departe am o placă. Aceasta a fost prelucrată, este din aluminiu, a fost prelucrată la laser. Laserul de obicei lasă niște bavuri, niște imperfecțiuni, dar acestea se găsesc doar pe partea asta sunt foarte fine. Pe lângă pilă, care se poate folosi evident pentru a le scoate, se poate folosi și debavoratorul, e o unealtă specifică.
se pune pe muche și cu acesta faceți fiecare muche și se netezesc foarte ușor. Nu trebuie să vă îngrijorați că se tocesc, aceste capete țin foarte, foarte mult și de obicei vin cu mai multe. La fel, la rulmenți, o mișcare circulară va îndepărta toate imperfecțiunile. Repetați asta de mai multe ori și veți avea un rezultat foarte bun și rulmenții vor intra foarte în regulă. Mai departe, câteva unelte mai puțin știute, dar foarte folosite în industrie în general. Tarodul și filiera sunt montați în port tarot și respectiv port filieră pentru a putea schimba diametrele. Acestea sunt de 4 și respectiv 3 mm. Filiera se folosește foarte simplu. Nu am aici un exemplu concret, dar se pune pe filet și se învârte până când se reface filetul sau până când îl faceți de la zero. Pentru tarot, regula de bază este că înfiletați până când începe să fie greu și apoi veți efectua în felul următor două mișcări. Prima este de avansare, 180 de grade sau jumătate de tură și apoi veți da înapoi un sfert de tură pentru a elibera tot praful care intră în tarot ca să nu se înfunde. Se întâmplă la aceste dimensiuni mici să se înfunde și la un moment dat crapă. Deci jumătate de tură înainte, un sfert înapoi. Mai departe, foarte folosit în FTC pentru roboți care rezistă mai mult timp, mai multe competiții, Loctite-ul sau Thread Locker este o vopsea, este un fel de lipici care se folosește pentru metal. Îl puneți pe filetele greu accesibile din robot, ca să nu se desfileteze după mai multe utilizări. Este foarte simplu de folosit, doar trebuie să aplicați foarte puțin pe un capăt de filet și acesta când îl înfiletați, într-o zi aproximativ, se va întări în proporție de 90% și va forma o fixare foarte, foarte bună care rezistă și la vibrații. Aici, la capitolul bormașină, avem burgheul. Acesta este un burghiu de 4 mm. Sunt diferite burghie, sunt pentru lemn, pentru aluminiu, pentru metal, în funcție de ce este necesar. Și ceva interesant, acesta este un zencuitor. Este tot un tip de burghiu, doar că vedeți că în capăt este conic. Se folosește de obicei pentru a face găuri înnecate pentru șuruburile țara. Se folosește exact la fel ca un burghiu și am montat zencuitorul pe bormașină și am o placă de test. În primul rând verificăm gaura să fie de 4 mm, să treacă șurubul. Este de 4 și vedeți că la șurub capul este, deci nu este necat complet. O aplicăm perpendicular freza și acum puteți vedea că s-a creat un mic șanț ca un crater. Punem șurubul și este necat complet. Este atât de simplu și se poate folosi în general pentru plăcile exterioare ale robotului ca să nu dea în gardul terenului, în elemente și pentru orice aplicație. Pentru următorul videoclip vom avea sisteme de construcție și o proiectare custom pentru aluminiu, plexiglas sau fibre de carbon.